vedem unde se așează exact componenta de asani. Pentru că dacă ar fi să ne referim la sistemul cu 8 brațe al lui Patanjali. Da, sistemul cu 8 etape, exact. 8 etape, da, e cunoscut ca brațe, dar după părerea mea sunt niște leere, niște straturi care se sprijină unul de celălalt. Și ar fi așa, primul nivel ar fi, primele două de fapt, Yama și Niyama. Da. Apoi Yama și Niyama, hai să și traducem puțin, să explicăm ce este Yama și moral, să spunem. Așa, codul ce etic să faci și și moral, să nu faci ca să respecti o oarecare conduită morală, fără de care următoarele straturi, sincer, nu și-ar avea sensul. Bine, dar sunt mulți care practică următoarele straturi fără să țină seama de primele două niveluri. În special ultimele trei. Sunt mulți care practică ultimele trei. Primele două niveluri sunt foarte importante, de fapt, că fără alea, exact așa cum spuneai, practici ceva aiurea. Păi haideți să ne... Nu știu dacă ești de acord cu mine, dar o să enunț și apoi vedem, cum am făcut de multe ori în această emisiune. Yoga îți accentuează pe scurt și bunele și relele. Categoric. Corect? Da, într-un fel. N-ar trebui înțeles că sistemul yoga face rău. Nu am auzit de așa ceva niciodată. E tot despre dezvoltare. Tot despre a te cunoaște. Despre asta e vorba. Da, vorbim de cunoașterea interioară. Da. Și dacă ai o problemă, o interpretare greșită a anumitor fenomene, yoga te ajută să spună o lupă, să înțelegi mai bine despre ce este vorba. La asta mă refer. Da. Și atunci tu poți să vezi mai bine, exact cum spuneam, și așa zisul bine și așa zisul rău. Chiar dacă e forțată această dualitate, că în yoga nu este despre dualitate. Corect. Și atunci nu mai respingi așa zisul rău, fenomenele care ți-o par ție rele, și încerci să înțelegi acel aspect care înseamnă de fapt eliberare. Înțelegerea fenomenală înseamnă eliberare. Da. De acel fenomen, corect? Da. Bun. Și atunci dacă respecti această conduită, ești de partea sigură. Ești ca și cum ai practica deasupra unei plase de siguranță, dacă vrei. Este aspectul de siguranță și mai este un aspect la Yama și Niyama, după părerea mea. În momentul în care ești în fazele avansate ale sistemului yoga și simți că lucrurile nu merg așa cum trebuie pentru tine, că nu-ți ies tehnicile, că ele nu dau rezultatele pe care sper tu să le dea, în acel moment trebuie să te întorci la codul etic și moral și să vezi dacă nu cumva ai sărit peste vreo etapă acolo, fiindcă asta este cauza de regulă. Sigur, și aici când simți că nu progresezi, de fapt, nerespectarea primelor două niveluri, primelor două leere, cum ai spus tu, da? Este cea care te împiedică exact în etapele superioare ale sistemului. Sigur că da, sunt întru totul de acord și aș spune așa. Ahimsa o ai după tine până la capăt. Hai să spunem și ce este ahimsa ca să traducem cumva pentru telespectatori. Așa. Și o ai cu tine până la final, însemnând final până la, știu, o realizare, eventual. Realizarea spirituală. Iată că susține foarte bine ceea ce ai spus și odată ce ai bifat, ai respectat sau încerci să respecti, îți dai seama că nu respecti o anumită zonă, faci eforturi să îndrepți. Exact ce spuneam. Că tu ești conștiința pe care o reprezinți, să spunem, ai în față acest sistem și poți să vezi foarte bine diferențele delta între tine și acel sistem. Asta spuneam, că yoga îți arată și bunele și relele, care de fapt nu există bune sau rele, este ceea ce manifesti. Conștiința pe